Hai, salut! Avem pe masă la depanat un TC72 scos din carcasă. Problema este în felul următor: conectată la o centrală telefonică, nu dă ton. În cazul acesta, prima locație care trebuie să o verificăm este aici, microcontactul în sine, de la clapă, deci de la furcă. Să vedem dacă efectiv funcționează sau nu funcționează. Eu deja l-am verificat pe acesta și nu face treabă. Deci asta implică să îl detașăm de aici, să vedem de ce nu face contact. Posibil lamelele blocate, etc. Dar ce vreau să văd? Dacă tot l-am desfăcut, ca să zic așa, așa arată în interior. Deci avem așa, să-l punem la cameră. Deci avem soneria, generatorul de impulsuri, manivela. Acesta este comutatorul BLBC, de aici, deci baterie locală, baterie comună. Acesta este un condensator. Dacă îl ducem pe partea cealaltă, aceasta este placa de amplificare. Ca idee. Da? Bun. Acum eu o să continui a detașa acest comutator și al servisa. Revenim. Bun, după cum se poate observa, am montat înapoi microcontactul și am făcut proba. Funcționează. De se aude tonul, da? Așa, deci practic problema era de aici. Concret, acesta fiind tipic foarte folosit la cele vechi și la cele care au stat, de obicei stă în poziția asta, contactii la un moment dat nu fac servici. Se detașează deșurubând de aici, se curăță conform procedurii de curățare și după care se reinstalează. Nimic special. Și telefonul funcționează.